Bună, eu sunt Cosmin și bine v-am găsit la un nou episod. Smără, trebuie să mă ude cu un fel de pungi cu apă în balon, deci am luat niște pungi cu apă. Și dacă nu poate să mă ude în aproximativ 3 minute, eu să trag palma. Și hai să începem. Bun, acum Smără să mă ude. E gata? Da. Oh! Mai ai 2 minute. Bravo, Smără, m-ai dat foarte bine. Și ne vedem data viitoare. Mulțumesc pentru share, un like și o abonare. Și